Iată cum îl ajut pe David din trecut să facă prima lui investiție la bursă. În primul rând, ține minte că ce urmează să-ți prezint nu reprezintă un sfat de investiții, ci doar părerea mea personală. Pentru că David este începător și nu are timp să se ocupe de investiții, cea mai bună idee pentru el este un portofoliu de 2 ETF-uri complet automatizat. Însă primul pas trebuie să-i facem un cont la un broker autorizat din România și cu 0 comision, cum sunt de altfel și cei de la XTB cu care lucrez și eu și unde îți poți face un cont gratuit dacă intri pe linkul din descriere. Ca să facem lucrurile ceva mai simple, am instalat pe telefonul lui David aplicația celor de la XTB. Tot ce trebuie să facem ca să ne deschidem cont este să intrăm pe deschide cont, să alegem țara, în acest caz România, scrie aici România, confirmăm alegerea făcută și aici este un pas foarte important, vom alege să deschidem un cont nu în lei, ci în euro. După aia ne introducem e-mailul, parola, bifăm cele două căsuțe și apasăm pe butonul deschide cont. Odată finalizat contul cu succes, avem în sfârșit acces în platforma de tranzacționare. Aici mergem mai departe în secțiunea de portofoliu, la planuri de investiții. Alegem să creăm un nou plan de investiții. Așa cum ziceam anterior, David va investi în 2 ETF-uri, unul pe acțiuni și celălalt pe obligațiuni, deoarece acesta reprezintă cel mai simplu mod de a investi în ETF-uri. Vom alege ca ETF pe acțiuni cel care urmărește indicele S&P 500, adică cele mai mari 500 de companii din America, și un alt ETF care să urmărească obligațiuni globale. Un asemenea ETF este E1A, pe care îl adăugăm de altfel și în portofoliu. Odată selectate cele două ETF-uri, vom avea grijă ca ponderile să fie corecte pe tipul de investitor pe care îl reprezintă David. El este un pic mai conservator, așa că ponderea va fi de 60% pentru acțiuni, 40% pentru obligațiuni. Selectăm acum și ponderile, 40% cum ziceam pentru obligațiuni și 60% pentru acțiuni. Odată selectate ponderile, putem să creăm în sfârșit acest plan de investiții. Planul este creat, putem să îi oferim și un nume, în acest caz vom zice că este planul lui David, salvăm, putem să schimbăm și iconița cu ceva relevant și acum în sfârșit David are primul lui plan de investiții pe bursă. Dar ca să-l facem complet automatizat, este nevoie să legăm contul lui de investiții cu contul de la bancă. Astfel, David a decis că are un buget de investiții de 500 de lei pe lună, iar el vrea să investească în fiecare lună când îi intră salariul. Așadar, ce trebuie să facem este să mergem la setările planului de investiții, la secțiunea de Auto Invest, să selectăm ca modalitate de plată transferul bancar. Ne apare aici o notificare că noi trebuie să facem toate aceste setări în aplicația de mobile banking pe care David o folosește. Luăm la cunoștință. Sunt aici toate datele unde trebuie să facem plata. Setăm o plată recurentă, cum a zis David, de 500 de lei în fiecare lună în momentul în care intră salariul către contul de la XTB. Și aceste obligațiuni și acțiuni vor fi cumpărate în mod recurent în fiecare lună, fără ca David să intervină absolut deloc. În concluzie, nu îți ia mai mult de câteva minute să începi primul tău portofoliu de investiții pe bursă. Eu personal folosesc platforma XTB pentru tot ce înseamnă investițiile mele pe bursă, uite și de ce. În primul rând, am 0% comision atunci când vând sau cumpăr acțiuni, ETF-uri sau alte instrumente financiare. În al doilea rând, fiind un broker care are filială și în România, plătesc un impozit așa cum este în prezent între 1 și 3% față de 10% cât aș plăti dacă ar fi să investesc printr-un broker străin. În al treilea rând, platforma lor, așa cum ai văzut și tu, este extrem de simplu de folosit și super user-friendly. Mai mult de atât, o îmbunătățesc constant, ceea ce o face din ce în ce mai ușoară pe măsură ce trece timpul. Și mai adaugă și foarte multe funcționalități în plus, cum ai văzut foarte bine, este funcția de planuri de investiții care te ajută să investești în mod complet automat. Iar nu în ultimul rând, punctul 4, ai o diversitate foarte mare pe partea de instrumente financiare, fie că te interesează acțiunile, ETF-uri, CFD-uri sau alte instrumente, le poți găsi pe toate în platforma celor de la XTB. Dacă vrei și tu să-ți faci propriul portofoliu de investiții pe bursă, intră pe link și deschideți cont la XTB. Dacă nu te descurci, poți intra pe linkul al doilea ca să-ți
programezi o ședință de consultanță gratuită cu mine.